Mai un pic. Gata. Bun. Următorul. Hai, uite aici. Haide, dă-i gaură, Tudor. Nu, aici. Hai să punem șurubul. Mai trebuie. Mai un pic. Gata. Bun. Mai punem unul. Eu, ăsta. Îl pui tu? Apoi îmi pun eu. Așa, bun, l-ai pus acolo. Acum hai să dăm gaură. Hai să-l înșurubăm. Bun, gata. Mai avem? Mai avem. Câte mai avem? Uite, hai să punem pe ăsta de aici, de la piciorul tău. Pune-l tu. De aici? Așa, acolo, da, bun. L-ai pus? Da. Așa, acum ia șurubelnița. Stai că nu l-ai pus bine. Păi, se poate. Așa. Stop, stai, nu mai apăsa, gata.